filmului. Să știți că încă există la cinema la voi aici la București, la noi la București. În alt oraș a dispărut deja, dar voi încă aveți ocazia să-l vedeți. Dar astăzi ne uităm împreună la cel de-al doilea film, Sirenele, care este plin de efecte speciale, care a fost muncit alături de celelalte două filme. În ultimii câți ani am muncit la Sirenele? Cine știe? 4! Bravo! Eu și Răzvan, fratele meu, suntem producătorii filmului și am muncit foarte mult la el, dar cu drag pentru voi am vrut să facem ceva ce nu a mai văzut România, un film pentru copii și adolescenți și pentru părinți. Dacă v-a plăcut Sirenele 1, sunt sigură că o să vă placă și acesta. Așa că alături de mine aici sunt Maria, Mileni din Sirenele, în aplauze. Bravo! Și regizorul și producătorul filmului Sirenele, Răzvan Gogan, în aplauzele voastre. Și Răzvan o să ne spună mai multe despre cum a fost să facem filmul Sirenele. Unde? Mulțumim mult că ați venit la film, apreciem și copiii care au venit și părinții care și-au adus copiii. Să știți că ne-am muncit foarte mult la acest film, cei 4 ani, în care doar un an a fost pentru efecte speciale. Orice efect special veți vedea pe ecran, să știți că au muncit cam 100 de persoane timp de o săptămână pentru fiecare bucățică mică. Deci sperăm că se va vedea acest efort la acest film. Avem și o scenă specială spre finalul filmului unde sperăm că vă surprindem. Și dacă vă place să spuneți celorlalți să ne dați tag, să ne dați mesaj, pentru că vedem absolut tot ce postați și tot ce ne trimiteți ca mesaje, da? Mulțumim mult de tot că sunteți la film și sperăm să vă placă cât de mult ne place și nouă. Și o să lăsăm și pe Maria să ne povestească cum a fost pentru ea să fie sirenă în Sirenele. Bună! Pentru mine a fost o experiență minunată, per total chiar pot spune că a fost cea mai tare experiență din viața mea. Am trăit alături de Andra și de Daria, care este a treia sirenă, Lena, niște momente foarte frumoase și de-abia aștept să aflu și părerea voastră despre film. Pe mine chiar m-a surprins al doilea film, chiar este peste așteptări, îmi place mai mult decât primul, așa că chiar vreau să știu și părerea voastră. O să vedeți că sunt mult mai multe efecte speciale și de asemenea vă așteptăm și la al treilea film, ca să vedeți și finalul, nu? Și acolo o să vedeți că o să fie și mai multe efecte speciale. Și aștept să-mi scrieți pe Instagram, acolo o să răspund să-mi spuneți cum mi s-a părut filmul, da? Și acolo o să vă răspund. Mulțumim, Maria, ce frumos! Vreau să-i, dacă îi aveți pe mami și pe tati lângă voi sau surioarele mai mari, să le dați un pupic că v-au adus la film și că v-au făcut timp și au făcut timp din sâmbătă lor să vină aici. Să știți că nu toți părinții fac asta, așa că faptul că părinții voștri sunt aici alături de voi înseamnă că urmăresc ce urmăriți și voi, ceea ce este extraordinar de important. Așa că aplauze pentru părinți, vă iubim mult! Și eu v-am spus, dacă vă place filmul, pe noi ne-ar ajuta foarte mult să spuneți mai departe. Oamenii de obicei nu sunt așa de pline sălile, vin oameni la film, dar ne-ar bucura să vină și mai mulți la film pentru că este un film curat, frumos, fără reclame, pentru copii, făcut special pentru voi, cu magie, efecte speciale, bullying. Ați văzut că în primul film se vorbește despre bullying, despre hate și cum putem să combatem asta. Sunt cadre subarovatic, care nu au mai fost în filme românești. Nu vrem să vă mai ținem mult, așa că vrem să vă lăsăm să vedeți cel mai tare film, Sirenele 2, așa că vizionare plăcută!